Haideți să aducem aminte anii aței târcuție, când cânta chinteje, hâmeia ței bruție. Când fetile avea postenile cu tamtelii și Andambert briga cu hau din mărțeni. Fetile ca lună, piciorile ca soi, că le aduc aminte inima lui dor. Și să aveți ruceni cumprind de hâmeania de amanindi, limba voastră să nu lăsați, imaniție subizați. Limba noastră e mușată, durduneau, noriată. Limba noastră ața brută, cu cântarea ața durută, și uzbuhați tu cu sârtare, ca sluciare de benai. Limba leată, limba tati, limba al papu și alirdade, limba duți și târnisite, limba vechi și târnipsite, limba himei nu-și cretă, se zbuheste tutte. Jucidor de aflați de tutte duneatu inima voastră să aveți vigidea. Cora-ți-aș creta, sto lăsați la schiară, zviniți che-s puteți, veniți, iară. De la stimerii pe la Costandină, Migidea așteaptă viața ei ca zi. Migidea este muma țamara, și ca aia gherșe muma ți lupeții, bună, nu-i